Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. De asemenea, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, fix cum simți, fix așa procedezi. Și, acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 1. Ce trebuie să cunoști? Ce urmează în viața ta? Hai să vedem. Numărul 1. Ok, aici văd pe cineva care ar vrea să facă un drum către tine, cineva care vrea să te revadă. O persoană care face și o glumă așa drăguță. Văd aici că cineva care parcă ar vrea să se împace, cineva care vrea să schimbe o situație, să o îmbunătățească. Pentru tine avem cunoștințe noi, deci o persoană nouă pe care ai cunoscut-o sau pe care urmează să o cunoști și care o să te ajute. Hai să vedem. Parcă sunteți unite sau uniți prin dragoste aici. De gelozie. Poate să fie și o persoană puțin geloasă, o persoană care are o problemă, poate în dragoste. Da? Doar că, uite, văd aici o veste onorabilă, o veste foarte bună pe care o primești. E ca și cum cineva are parte de o pierdere sau cineva vrea să clarifice o anumită pierdere. Pentru casa ta avem o oarecare ceartă sau o discuție puțin în contradictoriu. Ia să vedem noi. Ok, în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu o factură, în legătură cu un proiect. Poate este ceva legat de o casă, de o bancă. Aici eu văd niște noutăți plăcute care apar, dar care fie potolesc această energie, fie această discuție are loc cu partea asta materială. Da? Are legătură și cu dragostea pentru unii dintre voi. În curând, o veste despre un final. Deci în curând afli că ceva s-a finalizat, ceva merge în altă etapă, ceva merge spre o direcție diferită. E ceva legat de o persoană vicleană. Și avem și intrigi între femei. Deci aici în curând o să afli că ceva s-a sfârșit, ceva s-a încheiat și este ceva ce poate aduce o oarecare agitație între tine și cineva, între tine și oamenii din jurul tău. Doar că situația asta pentru tine aduce foarte mare bucurie. În curând. În viitor avem un bărbat matur, un bărbat în vârstă, cineva care îți scrie, cineva care vrea să-ți facă o surpriză, poate să fie un coleg, poate să fie cineva asumat. E o persoană bolnavă sau o persoană care are niște probleme. Da? Cineva parcă e obosit aici și nu vrea să facă un drum, da? Nu vrea să plece undeva anume. Cineva care poate e supărat și vine către tine. Sau poate să fie o persoană care întâmpină aici niște probleme undeva la drum sau probleme legate de zona străinătății.
probleme legate de o distanță mare, pot fi și probleme legate de zona de online. Ce nu știi tu? O curiozitate plăcută, deci cineva este curios aici în legătură cu tine, în legătură cu o situație anume, să nu disperi proces și judecată. Deci tu nu știi aici că cineva se interesează de niște chestiuni legale sau poate să fie vorba despre cineva care este foarte curios sau foarte curioasă de o hotărâre. Pe neașteptate avem o zi plăcută pentru tine. O zi plăcută în care ești lăudat, ești onorat, primești o scrisoare, primești un mesaj, niște vești bune, da? Care sunt cu mare noroc pentru tine. Veștile acestea pot fi undeva la o zi sfântă, la o zi mare sau veștile acestea pot fi undeva într-o zi de amiază. Ce o să te mire în toată povestea asta este o veste mai puțin plăcută, veste rea. Hai să vedem ce-i cu veste. O veste rea, da, care, nu știu, are legătură cu cineva care vrea să te revadă, cineva care pierde ceva, cineva care e într-o pierdere sau cineva care se află într-o perioadă ciudată. Este o persoană care te dorește, cineva care poate are niște probleme financiare și poate îți cere ajutorul, zic eu. Da? Și avem și o bucurie mică. Poate e cineva care vrea să-ți ceară ajutorul. Uite, poate să fie un bărbat mai tânăr. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Da? Simt să iau acest oracol. Vreau să văd în primul rând ce nu știi tu aici. Ei, nu știi că tu ai o șansă. E un noroc aici. Poate e ceva legat de dragoste pentru noi. O întâlnire la un vin, o întâlnire romantică. Deci, poate tu nu știi că cineva ar vrea să te cunoască mai bine din jurul tău. Știu, cineva de la muncă, o persoană din jurul tău, un colaborator, cineva. Da? Cineva se simte atras. Hai să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, de aici o iubire din trecut. Cineva din trecut. Este o femeie tânără, energică, plină de viață. Cineva care îți dă o veste sau este vorba despre o situație care se repetă în dragoste. Da? Poate e cineva care acum se simte atras de tine, este cineva din trecutul tău care revine. Cineva care, nu știu, vrea familie sau cineva care te invită într-un grup de oameni. Primești o invitație undeva, la o ședință, la o întâlnire. Da? Și hai să vedem ce o să te mire în toată povestea asta. O să rămâi surprins într-o situație legată de bani, legată de finanțe, da? Și o relație toxică. Da? Deci o să rămâi surprins aici de o hotărâre a unei persoane privind banii, privind o situație ciudată. O casă, o proprietate, o regină a întâlnirilor, da? Niște oportunități care apar. Na, poate e cineva care, așa cum am zis, vrea să te cunoască mai bine sau cineva care îți propune o întâlnire aici. Este cineva timid, deci tu aici o să rămâi surprins de o persoană care nu știe cum să-ți spună, dar până la urmă văd că îți va spune o veste legată de o întâlnire, de niște bani, de o situație toxică.
Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletul vostru, găsiți oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc! Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo dacă ești curios. E gratuit și poți să încerci tot felul de citiri, să vezi ce mesaje are tarotul pentru tine. Ok, văd aici o ceartă, gelozie, cuiva nu-i convine o întâlnire, o discuție. Cineva vrea o întâlnire, vrea o clarificare. Bun, deci a început citirea, mă opresc. La baza pachetului văd aici o invitație din partea unei persoane plăcute. Este o invitație, o întâlnire și în urma acestei întâlniri, uite, ceva se închide. Ceva se liniștește. Pentru tine, musafiri, deci cineva care vrea să-ți vină în vizită sau poate tu ești invitat undeva anume. Este o persoană puțin vicleană aici, cineva care își cam urmărește interesul. Uite, intrigi între femei. Deci e ca și cum are loc o întâlnire în care sunt niște discuții ciudate, discuții tensionate, da? E ceva legat de o petrecere, cineva care îți poartă o dragoste sinceră. Dar în același timp văd și pe cineva, nu știu, care poate are mai multe opțiuni. Doar că întâlnirea asta, situația asta e foarte norocoasă pentru tine. Pentru casa ta avem o pagubă, o pierdere. Da? Hai să vedem. Lacrimi și dragoste sinceră. Da, poate să fie vorba despre o persoană foarte apropiată de inima ta care are parte de o pierdere sau poate persoana asta, știu eu, te supără cu ceva. O veste surpriză pe care o primești în legătură cu relația ta, în legătură cu viitorul relației tale, de ce nu? În curând te dorește cineva. Și cineva care își dorește să se întâlnească cu tine. Cineva care își exprimă atracția față de tine. Hai să vedem. Avem o bucurie mare și un prieten sincer. Deci, poate un prieten de-al tău își exprimă dorința de a te cunoaște mai bine. Poate să fie și o nouă persoană care apare sau o prietenie care se transformă, văd eu aici, în iubire. În viitor, o femeie în vârstă sau o femeie matură. Să vedem ce e cu persoana asta. Persoană care are o problemă de sănătate sau are o problemă în casă, o problemă cu o instituție. Este o femeie care are niște probleme în casă, în familie și care e posibil să te contacteze sau să afli de așa ceva în legătură cu o colegă, cu o persoană dragă ție. Ce nu știi tu? Un drum lung. Deci tu nu știi aici că cineva face un drum lung sau nu știi că cineva vrea să facă un drum lung către tine. O veste rea în legătură cu bani mulți.
Nici nu știi că cineva poate de la drum are niște probleme financiare sau poate să fie vorba despre o persoană care are probleme cu banii undeva la drum, da? În altă țară, în alt oraș, poate nu îți spune. Mai văd aici o problemă poate legat de un proiect mare, un proiect poate legat de zona străinătății. Pe neașteptate, o veste onorabilă care apare. O veste onorabilă într-o zi însorită, într-o zi de sărbătoare, undeva pe la amiază. Ia uite. Și e legată de o petrecere, de o întâlnire, o ședință pentru unii dintre voi. Ce o să te mire în toată povestea asta? Cunoștințe noi, deci oameni noi pe care îi cunoști sau vei rămâne surprins de o persoană pe care ai cunoscut-o recent. Despre ce e vorba? Spre faptul că cineva te laudă, te onorează, cineva îți dă niște vești bune. Doar că este și o persoană aici puțin geloasă, deci cumva vei rămâne surprins de aprecierea pe care cineva ți-o oferă, dar în același timp și de gelozia unei persoane. Sunt niște vești bune, repet, dar na, veștile astea bune nu sunt primite așa cu brațele deschise de către toată lumea. Hai să vedem acum ce nu știi tu aici, ce cu vestea asta, ce cu ciudățenia asta. În legătură, uite, un bărbat brunet, o persoană cu uniformă, cineva care are totul bine organizat, poate este o persoană care are niște probleme mari din punct de vedere financiar. Și tu nu știi aici despre o discuție pe care cineva a avut-o. O discuție între două persoane, două femei. O femeie matură, asumată, o femeie singură sau cineva care a avut o relație serioasă înainte sau a fost căsătorită. Da? Este o femeie mai rece, mai dură și cealaltă femeie e brunetă sau e mai concentrată, e o persoană așa diferită. Tu nu știi aici de niște vești, da? Care sunt undeva la distanță. Pot fi lucruri legate de internet, niște discuții pe internet, pot fi lucruri legate de o călătorie, de o vacanță. Și să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, o întâlnire avem aici o regină de gheață, este o mamă, o femeie singură sau o femeie sigură pe ea, o femeie rațională și o femeie brunetă, văd aici, sau cu părul închis la culoare. Este o persoană foarte concentrată, foarte sigură pe ea, da? Pe neașteptate. Și ce o să te mire? Ia să vedem aici. Niște bârfe, niște discuții care au loc. Da? Niște vești care apar. Și care țin de bani, de un noroc, o surpriză pe care o ai, un cadou care apare. Pasiune, chimie, deci poate aici afli niște vești în legătură cu o pasiune pe care o ai sau în legătură cu un proiect mare. Este și cineva care, uite, parcă are gânduri serioase cu tine, din ce văd aici. Surpriza poate să fie, uite, și ceva legat, avem aici un bărbat, un rege de gheață, o persoană care are relații așa deschise, nu prea se implică, doar că
Văd aici pe cineva, o femeie cu părul deschis la culoare, cineva care, nu știu, fie este într-o relație, fie cineva care vrea ceva serios. Deci, foarte interesant. Surpriza este o discuție pe care o ai, un apel telefonic, un mesaj, da? Și ceva ce se închide rapid. Poate afli o veste, cum că un proiect s-a finalizat, o situație s-a finalizat. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita că dacă dorești o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.